să spui ce vrei tu să-ți iau ca să văd greșit. Ce vrei tu să spun? Orice în afară de bere. Orice în afară de? Bere. În afară de bere? În afară de băutură. În afară de băutură. Am înțeles. Vrei să mergi cu mine? Poți să mergi? Da. Hai să mergem până la Kaufland, să cumpărăm câte ceva. Da? E parcarea mai face un leu, doi. Da? Că ne dă Dumnezeu. Bine, nu cerem. Dacă vrea să ne dea bine, dacă nu, iarăși bine. Și seara, cum vă descurcați? Era acolo unde ne-ați văzut, acolo dormim. Nu ne deranjează nimeni, ne știe. Poliția face un curățenie unde dormim. Nu lăsăm mizerie. Nu le simt de la Gleznei jos. Nu le mai simt. Bine, pot să... Înainte nu mergeam deloc. Mă țineam de fier, de pară ceva ca să pot să merg. Dacă nu, stăteam jos. Am înțeles. Doamne. Și vă descurcați doar cu banii din parcare? E cum așa ușor, ne rezultăm să avem o mâncare seara, un suc. Altceva, vrei să mergeți la carne? Pâine? Hai la pâine. Care îți place ție? Ia-ți o pâine mai bună. Așa, perfect. Parizer? Hai să luăm parizer. Îți place parizerul? Da? Mai ia unul, mai ia. Ia tot ce vrei tu. Ce vrei tu să mănânci astăzi? Ia-ți de aici, alege. Uite, hai și la salam, lasă parizerul. Că ăsta e mai bun salam. Așa, că astea vă țin mai mult cu căldura asta. Frigiterele ce nu găsim? Păi nu am la frigider. Ia, hai să căutăm. Așa. Mai ia unul. Mai ia unul, două. Așa, altceva, ce mai vrei? Uite acolo, ai mai în față. Smântână? Da. Iaurt? Gata. Și eu chips pe partea asta. Da? Da, care-ți fac ție? Ce vrei tu să alegi? Așa. Poftim? Hai, ce mai vrei? Ce mai vrei tu? Ce vrei tu să mănânci astăzi? Orice vrei tu, hai să mergem să luăm o prăjitură, ceva, așa, ia pufuleți, ia ce vrei tu. Știi ce facem? Știi ce facem? Mergem, cumpărăm o prăjitură din aia bună și mănânci tu cu doamna ta acolo, da? Da. Și luăm și un suc, ceva, da? Suc, așa, hai să mergem să luăm suc. Ia, ce-ți place ție? Alea, dacă alea-ți plac, alea le luăm.
Ia vezi altceva? Nu-ți mai place nimic de acolo? Uite, amandine, nu vrei amandine? Uite, amandine. Colar. Alea sunt foarte bune. Pepsi îți place? Da, asta Da? Fanta nu vrei? Tu? Soția? Ce bea? Fanta? Uite, în capăt Fanta. În capăt pe dreapta. Așa. N-am înțeles. Energizant? Nu știu. Hai să vedem. Uite, uite acolo, în dreapta. Uite mai în față. Uite, ai Red Bull aici. Uite, aici sus. Nu mai ieftin, ia-ți ce-ți place. Așa, bravo. Acolo șervețele? Da? Bravo, așa, să vă mai ștergeți pe mâini, că nu aveți cu ce să vă spălați, vă ștergeți cu șervețele. Dar uite, fii atent, că e pachet mai mare acolo, uite ea. Hai să luăm astea, uite mai mare. Da? Da? Așa, da. Uite, nu mai e. Lasă să se descarce, că trebuie. Păi, da. Uite, vezi, de-aia. Așa. Ia vezi că ți-a luat prăjitură să mâncați amândoi împreună. Și Red Bull și prăjitură. Așa, domnule. Poftim? Câte ori ne căutați? Aici ne găsiți. Aici suntem. Vă mulțumim. Așa facem. Uite, și ăștia pentru voi. Voi amândoi, că când se termină asta, vă și vă mai luați o apă, un suc, ceva, da? Multă sănătate la toată familia. V-am pupat.